Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să îți transmită în acest moment. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Și poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra mov. O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculti și ambele variante și apoi să-mi lași în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Și acestea fiind spuse, să începem. Numărul 1, piatra verde. Să vedem pentru tine, începem cu mesaje din partea oracolului, mesaje de suflet pentru tine, ce trebuie tu să cunoști. Da? În primul rând avem inițiala W, poate să fie o inițială a unui oraș, a unui nume, a unui cuvânt important, cu mesajul dualitate. Deci aici este o situație duală pentru cei de la numărul 1. Fie tu este nevoie să te împarți între două situații diferite, fie este vorba despre faptul că nu știi exact ce să faci. Da? Avem numărul 2 cu mesajul pace. Se pare că în acest moment tu încerci să faci pace, încerci să te împarți așa între două situații, încerci să fii tolerant. Și avem mesajul lumină pentru tine, non-culoarea alb. Este clar că aici pentru tine urmează o perioadă de pace, de liniște în situația ta. Avem ziua de marți pentru tine cu mesajul intrigi între femei, deci pot fi niște tensiuni. Avem mesajul tânăr, poate o persoană mai tânără sau o persoană nouă. Și avem un nou început. Deci este clar aici pentru tine că este vorba despre o nouă etapă în viața ta, un nou început, o nouă situație. Și avem o femeie în vârstă cu mesajul toamnă. Se pare că femeile aici au un rol foarte important în viața ta. Bun. Să vedem acum și acest oracol, ce mesaj are să îți transmită pentru tine, cel care ai ales numărul 1. Mesajul este curaj, deci această situație necesită curaj. Necesită să cauți răspunsuri, să ai curajul să întrebi ceea ce nu ai înțeles, să ai curajul să îți exprimi emoțiile, sentimentele. Aici avem ca și numere importante 3 și 30. Trebuie să ai curajul să cunoști, să ai curajul să experimentezi tot felul de lucruri. Apoi avem mesajul alchimie, cu numerele importante 2, 5, 7, 25. Trebuie să ai curajul să încerci, să ai curajul să îmbini, da, două situații diferite, două lucruri ciudate. Se spune clar acest lucru. Poate unii sunteți într-o situație ciudată din punct de vedere personal. Are legătură cu o situație legată de casa ta, de familia ta, dar și de răbdarea de care este nevoie să dai dovadă. Simt să mai extrag un mesaj bonus pentru tine. Mesaj pentru numărul 1, piatra verde. Din nou a ieșit acest mesaj casă, da? Deci casă, stabilitate, poate ai niște lucruri importante de făcut pentru sufletul tău sau chiar pentru casa ta, pentru cei de la numărul 1. Poate este vorba despre o relație care se vrea dusă la un alt nivel. Însă este clar aici o perioadă de schimbări pentru tine, de noi începuturi, în care este nevoie să purifici lucrurile în jurul tău. Să vedem acum și acest tarot, ce mesaje are pentru tine în acest moment. Primul mesaj a ieșit. Văd aici o femeie tânără, o femeie grațioasă, frumoasă, sensibilă, o persoană care are foarte mare speranță în legătură cu ceva anume. Poate tu ai o speranță foarte mare,
în legătură cu niște bani. Și să știi că dorința asta a ta devine realitate. Devine realitate. Sunt foarte mari șanse ca această dorință, această speranță pe care tu o ai să se îndeplinească. Poate îți dorești să fii prețuită precum o bijuterie, îți dorești să fii apreciată, să fii iubită și văd eu că sunt șanse aici. Sunt șanse. Să vedem în continuare. Văd aici o discuție pe care o vei avea, o ședință, o adunare de oameni, poate chiar o conversație privind o sumă de bani, dar este ceva pozitiv în favoarea ta. Poate să fie o discuție în relația cu partenerul, că poate acesta e nevoie să te prețuiască mai mult. Însă dacă ești o persoană singură, văd foarte clar aici că este nevoie să te prețuiești pe tine în primul rând, să te iubești, să te respecti. E foarte important acest aspect. Da? Văd o persoană aici care este puțin disperată în legătură cu o situație. Cineva care se simte blocat, legat, nu știe cum să reacționeze. Și văd în viitorul apropiat o persoană puțin geloasă, o persoană puțin invidioasă, puțin geloasă. Poate avea legătură cu o femeie căsătorită sau poate avea legătură cu faptul că pot exista niște discuții, spuneam aici ușor în contradictoriu, legate de poate un triunghi amoros, poate legate de o prietenă pentru unii, de o persoană importantă. Dar văd aici cineva care urmează să îți dea o veste, cineva urmează să comunice cu tine. Și uite, mai avem o carte care a sărit din pachet și care reprezintă mulți bani. Deci aici fie primești niște bani, fie pentru unii dintre voi este vorba despre o situație care ține de bani sau cineva care vine către tine. Cineva vine către tine dintr-un oraș scump, dintr-un loc scump. Da? Cineva care este pregătit aici, uite, de un nou început. E cineva care vine și să-ți cânte o serenadă, cineva care vine și îți spune că dorește să te cunoască mai bine. Însă este clar aici că eu văd niște discuții importante care vor avea loc. Văd că ai avut o perioadă ciudată, o perioadă de tristețe, dar tristețea asta se duce. Da? Se duce. Hai să vedem îngerii romantici ce mesaj au pentru tine. A ieșit deja un mesaj, s-a întors și îl voi lua în considerare. Îngerii spun să faci acest efort pentru această persoană, pentru tine, pentru sufletul tău. Deci se merită să faci acest efort, așa spun îngerii. Apoi, avem încredere. Situația asta necesită încredere, reciprocă. Tu să ai încredere în omul respectiv, omul respectiv să aibă încredere în tine. Și mai avem o dragoste adevărată, da? O iubire care durează de mult timp, de o viață, sau o iubire care poate să dureze o viață întreagă. Da? Foarte interesant. Poate să fie și o discuție legată de un copil pentru unii dintre voi. Discuție legată de un copil. Și uite, am întrebat și aici, să știi că vei avea niște discuții cu cineva privind un contract, privind o căsătorie, privind o relație serioasă. Deci văd discuții, nu văd căsătorie mâine. Da? Deci sunt niște discuții aici care au loc. Într-un moment de relaxare. Să vedem și acest oracol, ce mesaje are pentru tine, care este surpriza pentru tine în acest context. Surpriza are legătură cu o veste pe care o primești de la distanță, are legătură cu ceva ce se hotărăște foarte rapid, în legătură cu o petrecere, cu un eveniment, cu o călătorie îndepărtată, dar poate și o petrecere, da, la care mergi, o invitație, o veste pe care o primești de la distanță, din străinătate, iar pentru alții, bineînțeles că este vorba aici despre ceva ce se termină foarte rapid, pe un termen foarte scurt. Primești o veste care te surprinde aici. Sau poate chiar cineva se hotărăște deodată să mergeți împreună pe un drum. Pe un drum.
Și toată povestea are legătură cu o femeie tânără, poate să fie o femeie roșcată sau cu părul creț, o femeie frumoasă și văd aici un bărbat credincios. Deci, uite, acest cuplu, da, te va mira pe tine. Poate chiar ai ocazia să cunoști pe cineva. Da? Pentru că, uite, văd o căsătorie, văd din nou o relație serioasă, o întâlnire cu un prieten, ceva frumos care se petrece pentru tine. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu. De asemenea, te invit să te abonezi acestui canal, este o funcție gratuită și astfel mă poți ajuta. Îți mulțumesc pentru că distribui videoclipurile, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. De asemenea, îți reamintesc de previziunile pe zodii pe care le găsești pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu dacă ești curios și de asemenea te invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI. Ți-am lăsat toate detaliile în primul comentariu. Sunt citiri personalizate, absolut gratuite pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și sper că ți-au fost de folos aceste informații. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Începem cu mesaje din partea unui oracol pentru sufletul tău, să vedem ce mesaje avem pentru numărul 2. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 2. Pentru numărul 2. Și avem da. Deci dacă ai o întrebare în minte, răspunsul este da. Apoi avem numărul 8 pentru tine, foarte puternic. Mesajul putere, pasiune. Apoi avem zodia pești, vis, sensibil. Sunt aici ca o pasiune, ca o atracție foarte mare între tine și cineva anume. Și e ca și cum ți se pare că e un vis, că nu poate să fie real, că nu se poate. Apoi avem o veste onorabilă, o veste bună pe care o primești. Ziua de miercuri, foarte importantă. Te dorește cineva te dorește, avem luna aprilie, numărul 4, zodia berbec, zodia taur, multă pasiune, iar apoi avem zodia vărsător, tehnologie, autenticitate. Uite, cineva aici îți spune, te doresc, vreau să fiu cu tine, vreau să ne înțelegem, vreau să discutăm, vreau să fim împreună. Aici tu vei avea o surpriză foarte mare în viitorul apropiat. Poate chiar ai avut deja această surpriză, această trăire. Hai să vedem și acest oracol, ce mesaje are pentru tine, ce trebuie tu să cunoști. Hai să vedem, dragii mei. Aici avem mesajul sexualitate, da? Erotism. Și se spune să faci ceea ce simți, să faci ceea ce îți place. Avem numărul 4 de 2 ori, de fapt de mai multe ori, că am avut și luna aprilie. Deci niște reguli, ceva ce se hotărăște aici, legat de o relație, legat de o pasiune pe care tu o ai. Reușești să te organizezi mai bine. Mai avem numărul 3 și numărul 7, deci niște mesaje pe care tu le primești aici în urma unei hotărâri pe care cineva o ia și vei simți că totul e ireal, că parcă nu-ți vine să crezi ce se petrece pe acolo. Simt să mai extrag un mesaj pentru tine. Se spune să-ți lași creativitatea, da? Să-ți deblochezi creativitatea, să creezi, uite, iubire. Poate te gândești să faci un copil. Sau este vorba despre o declarație de dragoste pe care cineva ți-o face. Sau tu, da, comunici cu cineva dintr-un anumit punct de vedere. Foarte interesant. Hai să vedem și acest tarot, ce mesaje are pentru tine în acest moment, în situația aceasta. Și avem o sumă de bani care a venit către tine sau care urmează să vină. Cineva e ca și cum te consideră ca un trofeu, ca o recompensă. Sau tu vezi pe cineva ca fiind ca un trofeu pentru tine. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, atunci acesta este pozitiv.
Este a doua oară când iese acest mesaj. Prima dată a ieșit mesajul da, un răspuns pozitiv. Văd aici o întâlnire pe care o vei avea cu o femeie căsătorită sau cu o femeie care își dorește o familie. Da, o femeie care poate are și niște copii. Atenție puțin, pentru că poate să fie o persoană puțin falsă în ceea ce îți spune despre cuplul său sau despre relația sa. Văd aici că cineva o să te întrebe ce mai faci, cum ești, dar mai văd și o discuție pe care o vei avea cu o femeie mai în vârstă, sau e ca și cum te interesezi aici de cineva, dai un telefon, dai un mesaj. Și văd de asemenea pentru tine aici cineva care se uită, uite, spre o relație, cineva care fie nu este de acord cu o relație, fie sunt niște discuții în legătură cu faptul că cineva tot minte, cineva tot amână aici o decizie. Cineva tot amână aici o decizie. Atenție la niște discuții pe care le ai. Da? Văd o bucurie, o petrecere la care mergi sau poate chiar o întâlnire cu niște prieteni pe care urmează să o ai, o întâlnire cu persoana iubită. Și mai văd aici că în viitorul apropiat intri în contact cu o persoană care visează la tine sau visează să rezolve ceva anume. Da? E un prieten aici care ți este alături și cu care tu te vei întâlni. Pentru domni, pentru bărbați, vedeți că aveți ocazia să cunoașteți o femeie. Da? Este o femeie care are gânduri serioase, poate este cineva care a mai avut o relație serioasă înainte sau încă nu a ieșit dintr-o relație anume. Dar totuși văd aici un spionaj. Să vedem ce cu spionul ăsta aici, ce cu persoana asta. Este o persoană curioasă. Poate o persoană cu o problemă de sănătate sau o persoană care este foarte mândră. Da? Și care vrea să afle totul. E cineva care își dorește ceva cu tine, doar că momentan nu prea are curaj. Nu prea are curaj. E cineva care poate doar scrie mesaje, poate are curaj doar în scris, nu și fizic. Da. Hai să vedem și îngerii romantici ce zic în situația asta. Ce mesaje au îngerii? Îngerii zic așa, să fii atent la semnele care ți se arată. Și îngerii vorbesc despre o separare. Deci a venit timpul să te separi de o persoană, de o situație, de un domeniu. Unii poate o să auziți de o separare. Și avem să ierți și să înveți. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale în dragoste vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Deci, fie tu este nevoie să lași trecutul în urma ta, fie persoana la care tu te gândești este nevoie să renunțe la ceva din trecutul său. Și chiar dacă ești o persoană singură, văd că încă nu ai trecut peste o despărțire, peste o traumă, în dragoste, peste ceva. Adică până nu vindești chestia asta, n-ai cum. Omul ăla încă este în mintea ta, încă este în sufletul tău. Chiar dacă fizic nu mai vorbiți, chiar dacă fizic nu mai este acolo, mai ales dacă încă este acolo și voi spuneți că v-ați despărțit, de nicio culoare adică nu văd să se rezolve până nu-ți rezolvi tu chestia asta. Și îngerii zic așa, că este în regulă pentru tine să iubești. Da? Ești în siguranță dacă iubești. Deschideți inima pentru a oferi și pentru a primi cea mai mare energie dintre toate. Căsătorie, un angajament, o împăcare, văd aici. Hai să vedem surpriza pentru tine. Pentru numărul 2, surpriza. Surpriza ține de un copil.
un copil, o persoană inocentă, o persoană care se distrează sau de o distracție. Și ceva legat de cariera ta, de un succes. Poate este o persoană care se ocupă cu o nouă activitate sau cineva care se bucură ca un copil pentru ceva anume. Are legătură cu o persoană mai tânără, o persoană brunetă, cu ochi albaștri. Poate este o persoană care face mult sport, care conduce, care face multe drumuri, da? Și niște bârfe, niște discuții pe care le vei avea aici. Persoana asta îți spune ceva, îți șoptește ceva la ureche. Da? Omului ăsta, nu știu, este teamă, da? Sau consideră că are un potențial limitat, că este timid. Este timid și îți spune așa ușor, ușor. Și văd un noroc foarte mare pe care tu îl ai aici legat de o sumă de bani, legat de finanțe, legat de o șansă care apare pentru tine. Mai vreau o carte. Are legătură cu o iubire din trecut, poate un flirt care a fost și care acum se reia, poate avea legătură cu cineva care iubește aici de mult timp, poate tu iubești de mult timp o persoană sau de mult timp iubești un anumit domeniu de activitate. Dar văd clar aici o legătură sinceră, o discuție sinceră și o vindecare a unui suflet cu multă pasiune. De aici ceva ce se întâmplă foarte rapid, nici nu ai timp să te uiți, e ca și cum te cunoști, te iubești, te căsătorești și gata. Se întâmplă și astfel de lucruri. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru că mi-ai fost alături până la final. Dacă ai rezonat cu ce ai auzit aici, poți să-mi lași un like, poți să lași un comentariu. De asemenea, îți mulțumesc pentru că distribui videoclipurile, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar dacă dorești previziuni pe zodii, zilnice, săptămânale, lunare, te invit cu drag și pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat un link în primul comentariu, iar dacă vrei citiri personalizate, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI, acolo ne vedem, ne auzim, suntem față în față. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și sper că ți-au fost de folos aceste informații.